Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Data trecută am făcut un review la Oppo RX17 Pro, iar acum două dăți la Google Pixel 3 și Google Pixel 3 XL. Așadar, dacă am luat așa ușor în jos către segmentul mid-range, de data aceasta avem RX17 Neo. Cumva fratele mai mic al lui RX17 Pro, însă ceva mai ieftin, aproape la jumătate din prețul lui Pro. Și încă o chestie, n-am înțeles de ce se numește Pro dacă nu are un procesor mai bun, adică un 835, un 845 sau ceva de genul acesta. Însă, lăsând asta la o parte, haideți să deschidem cutia de la acest telefon să vedem ce găsim înăuntru. Poate ne surprind chinezii și de data aceasta. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. E bine, cam aceasta ar fi cutia de la RX17 Neo. Este o cutie albă și cu această siglă care strălucește în funcție de cum bate lumina. Haideți să ne uităm și pe spatele cutiei. Avem 4 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern. Desigur, avem două e-mail-uri, asta înseamnă că telefonul este dual SIM. Haideți să-i dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. Suntem întâmpinați de un plic. Ok. Hai să vedem ce avem aici înăuntru. Avem o cheiță pentru slotul de SIM-uri, însă nu este așa drăguță și așa frumoasă ca cea de la RX17 Pro. Hai să vedem ce mai găsim înăuntru. Avem o husă de silicon, de data aceasta este transparentă și ceva mai moale decât cealaltă. O voi lăsa deoparte. Aici mai avem copaci sub formă de celuloză și, bineînțeles, aer chinezesc în acest plic. Hai să dăm și telefonul la o parte. O să-l punem aici. Mai avem un capac de carton, încărcătorul, care este ceva mai mic și are 5V 2A. Nu este așa puternic ca în cazul modelului Pro, dar cel puțin va încărca destul de repede. Haideți să vedem ce mai avem în cutie. Avem o pereche de căști și această pereche de căști, da, nici nu m-am uitat sincer, dar sunt bucuros că văd o pereche de căști jack. Asta înseamnă că și telefonul are jack și ce văd eu aici este un micro USB, probabil. Și cablul va fi la fel, cu siguranță va fi la fel, că doar nu ar fi pus alt cablu. Da, este un USB tip A către micro USB. Totuși suntem în 2018, adică atunci a fost lansat, spre sfârșitul anului 2018. De ce încă folosim micro USB-uri? Nu înțeleg, dar până la urma urmei nu contează pentru că nu împiedică funcționalitatea dispozitivului. Așadar, hai să strâng dezordinea de aici de pe masă. Voi păstra aceste căști pentru că sunt curios să aud aceste căști și să mă conving dacă au sau nu calitatea de pe modelul Pro. Acestea fiind spuse, hai să desfacem și telefonul din această folie. Ok, arată interesant. Este un telefon care îți dă senzația că este subțire, deoarece este mai îngust aici pe muchii, însă nu este atât de subțire. Cu toate acestea, este un telefon care stă foarte bine în mână, poate fi utilizat cu o singură mână dacă ai palma ceva mai mare. Stă confortabil și în poziția landscape, dar și în poziția portret, să-i spunem așa. Pe muchia din stânga avem butoanele de volum, pe muchia din dreapta avem butonul de power. În partea de sus avem un microfon secundar, iar în partea de jos avem mufa de alimentare și transfer date micro USB, grila difuzorului, mufa pentru microfonul principal și, în ultimul rând, mufa jack audio. Ce dor mi-a fost de această mufă și este foarte satisfăcător acest sunet. Iar vocea mea a răgușit puțin. Pe partea din spate avem sigla Oppo, cele două camere, un blitz și, sincer, am o linie de design aici pe care nu o înțeleg. Nu mai există niciun alt element auriu pe telefon în afară de această ramă a camerei și, sincer, mi se pare că se potrivește ca nu ca în perete. Adică auriu cu albastru merge, dar cu acest mov, în fine, nu contează acest lucru.
Hai să vedem și ce fel de SIM tray avem. Nu mă așteptam la asta. Este un SIM tray normal care îmi permite adăugarea și a unui card microSD, dar și a două SIM-uri simultan. Mă bucură să aud acest lucru, sau mai bine spus, mă bucură să văd acest lucru. Totuși, trebuie să ai grijă atunci când introduci acest sertar, deoarece este cam lung și plasticul acela este destul de fragil. Este un telefon destul de ușor, nu ai impresia că nici măcar nu are baterie înăuntru. Este un magnet de amprente, însă vom intra în detalii imediat după ce îl pornim și îl setăm. E bine, am pornit și telefonul și l-am setat, iar în ceea ce privește sistemul de operare, mare diferență între acesta și RX 17 Pro nu există. Totuși, de data aceasta avem un ecran de 6,41 inch cu o densitate ceva mai mică, și anume 402 pixel per inch, însă rezoluția rămâne 1080 pe 2340 de pixeli. În ceea ce privește procesorul, ei bine, avem un Snapdragon 660, un procesor ceva mai leneș decât acel 710. Însă, înainte de a deschide testele sintetice, haideți să ne uităm în setări să vedem ce sistem de operare rulează. Mergem în About Phone, ColorOS v5.2 și Androidul 8.1.0. Practic este același sistem de operare pe un telefon ceva mai slăbuț. Totuși, acesta este făcut din plastic, deoarece nu este la fel de rece ca sticla, iar aici, în partea de jos, este negru. Nu pare să fie aluminiu, sau nu cred că au vopsit ei aluminiu cu negru pe aici prin interiorul tăieturii. Însă, cu toate acestea, este un telefon elegant și se simte foarte bine în mână. Adică te păcălește că este un telefon premium, însă este făcut din plastic. Chiar și așa, și de data aceasta avem un senzor de amprentă sub ecran și, bineînțeles, deblocare facială care funcționează destul de repede. Sistemul se mișcă foarte bine, este fâșneț și nu se blochează sau nu ai parte de laguri. Haideți să ne uităm și în testele sintetice să vedem cum stăm. 133.190 de puncte în AnTuTu, iar în Geekbench 4 mergem aici, mergem la History, 1443 de puncte în single core și 5563 de puncte în multicore. E bine, este un scor mediu. Practic, orice mid-range poate să scoată un astfel de scor. Ca o concluzie mai mică, sau mai bine spus, ca să evidențiez lucrurile care fac acest telefon diferit față de un mid-ranger obișnuit, ei bine, undeva la prețul sub 2000 de lei nu găsești în momentul acesta al review-ului un telefon care să aibă senzorul de amprentă sub ecran. De asemenea, nu găsești un telefon care să aibă Super AMOLED și să fie un Super AMOLED destul de bine echilibrat. Adică, ceea ce vreau să spun este că acest telefon are culori vii, nu sunt extraordinar de supra-saturate și ecranul este destul de calitativ din acest punct de vedere. Iar în ultimul rând avem și acest teardrop pe care nu l-am văzut până în momentul acesta, cel puțin eu personal nu l-am văzut, și cu toate acestea este un design compact, micuț, nu este bezel-less, dar este aproape de bezel-less. Așadar, cumva iese în evidență mai mult față de ceea ce putem găsi pe piață în momentul acesta. E bine, haideți să ne și jucăm puțin. Am și PUBG și Asphalt, dar aș vrea să mă joc Asphalt. Ia să-l dăm mai încet. Pentru început, aș vrea să menționez faptul că, după cum puteți vedea, detaliile nu sunt extraordinar de mari și pare așa puțin pixelat, însă nu am activat acea opțiune pe care o are telefonul, și anume Game Space. Așadar, am să șterg totul de aici și am să repornesc jocul după ce intru în Game Space. Ok. Enter Game Space, dăm aici un plus și adăugăm Asphalt 9. Îi dăm Add. Ok. Ia să vedem, avem doar Block, Banner și Notifications și Brightness Lock. Se pare că nu avem acea opțiune care era pe Oppo RX 17 Pro, acea opțiune cu îmbunătățirea performanței. Văd că aici scrie Graphics Acceleration On și au fost curățați din memoria RAM 330 de mega.
Să vedem dacă s-au schimbat și detaliile grafice. Ia să vedem. Nu, au rămas la fel. Ok? Probabil acest lucru se datorează procesorului, deoarece acesta nu este extraordinar de puternic, însă jocul ar trebui să ruleze destul de bine. Bun, am intrat în cursă. Pentru început, această secvență nu are lag absolut deloc. Ia, hai să vedem. Ok, cursa a pornit. Jocul se mișcă foarte bine, chiar și pe acest procesor. Ok, facem asta dacă vrei tu neapărat. Ok. În ceea ce privește gameplay-ul, deși acesta nu este neîntrerupt, cumva experiența nu este extraordinară din cauza acestor grafici care nu sunt foarte detaliate, dar dacă vrei să te joci Asphalt 9 pentru poveste, pentru muzică sau pur și simplu vrei să pierzi timpul, din punctul meu de vedere acest telefon se descurcă bine și la capitolul gaming. Însă nu este o bestie ca un procesor cum ar fi 835 sau 845 și așa mai departe. Dar se pot juca jocuri intensive și pe acest telefon, chiar dacă este un Snapdragon 660. Bineînțeles, haideți să ne uităm și la aplicația de cameră, înainte de a vorbi despre fotografiile făcute cu acest telefon. Ce am observat față de celălalt telefon, aplicația este cumva în oglindă, adică modul expert era în stânga de tot, aici modul expert este în dreapta de tot. Nu înțeleg exact de ce, dar haideți să ne uităm să vedem ce moduri sunt. Cel expert despre care am vorbit adineauri, panoramă, sticker, portret, foto, adică foto normal, video și timelapse. Așadar, hai să intrăm la video și să mergem în setări. Avem filmare 4K, dar nu îmi spune rata de cadre pe secundă, probabil este 4K 30. Haideți să ne uităm și la foto să vedem ce rezoluție avem. Sau nu mă lasă? Nu mă lasă. Nu. Am aici două moduri în plus, adică square sau full screen, în care pot să văd pe tot ecranul fotografia. Am să-l las pe standard. Iar aici este o iconiță care m-a păcălit. Inițial am crezut că mă lasă să selectez, nu știu, ori timpul de expunere, ori diafragmă, ori ceva de genul ăsta, pentru că este o iconiță care sugerează acest lucru. Dar de fapt este timerul de la 3 secunde, 10 secunde sau tap. A făcut focus și a fotografiat instant. Not cool, Oppo, not cool. Bun, mai avem modul HDR on-off și auto și în final setările pentru blitz. De asemenea mai avem și aici un zoom 2x, dar nu este zoom optic, deoarece a doua cameră este doar pentru efectul acela de bokeh, iar aceste două iconițe, bineînțeles pentru beauty, pe care am să-l las oprit, și filtre. Nu sunt foarte multe filtre, dar drăguț să existe în aplicația standard de cameră. Un lucru pe care l-am observat, totuși, face focusul destul de rapid. Adică nu stau după el să focalizeze și, bineînțeles, se mișcă destul de repede. Ceea ce îmi place, nu are shutter lag, face fotografiile aproape instant, așadar, în condițiile în care ai de făcut repede o fotografie sau îți tremură mâna, probabil nu o să iasă atât de mișcată. De exemplu, l-am mișcat, s-au pierdut ceva detalii ce este drept, dar fotografia rămâne în continuare utilizabilă. La capitolul acesta sunt mulțumit, așadar am să fac niște fotografii și vorbim imediat despre acestea. Calitatea fotografiilor este mai mult decât decentă pentru senzorul de 16 megapixeli. Ceea ce am apreciat mai mult este diafragma f1.7, ce reușește să capteze imagini luminoase chiar și în condiții slabe de luminozitate. Nivelul de detaliu nu este stelar, însă cadrele sunt echilibrate, iar calitatea acestora este peste medie. Am observat că în anumite cazuri, când lumina nu cade direct pe subiect, camera tinde să își piardă acuratețea de reproducere a culorilor. Însă, acest lucru se poate retușa ușor într-un editor de imagine.
Detaliile și expunerea nu sunt alterate deloc. Sincer, nici nu am ce să-i reproșez, având în vedere segmentul din care face parte. Ei bine, ne-am jucat cu acest telefon, am făcut teste sintetice, ne-am și butonat puțin, sau mai bine spus, ne-am jucat puțin și cu camera și a venit momentul concluziei. Și da, știu că mulți dintre voi veți spune că e destul de scump, având în vedere că se învârte undeva între 1600-1700 de lei la momentul review-ului. Însă, ceea ce vreau eu să spun este că am observat o mică strategie în ceea ce înseamnă anumite firme de pe piață, sau mai bine spus anumiți producători. Să luăm de exemplu Nokia cu modelul 7.1. Atunci când apăruse era undeva la 1700 de lei, însă era singurul mid-range care avea o cameră cu f1.8 și un ecran HDR. Practic era un ecran foarte bun și este de fapt un ecran foarte bun în continuare, dar acesta era un feature, ca să-i spunem așa, de pe un telefon high-end sau de pe un flagship adus în segmentul mid-range. Un alt exemplu ar fi Asus Zenfone 5, nu 5Z, 5. Deoarece acesta are dual speakers, avea acel nod și construcția foarte premium, dar din nou un procesor mid-range. Ceea ce vreau eu să subliniez este că probabil Oppo a adoptat exact aceeași strategie. A adus un design, hai să-i spunem premium, aproape bezel-less, cu acest teardrop notch și bineînțeles senzorul de amprentă sub ecran, pe un device mid-range. Și da, chiar și RX 17 Pro este un device mid-range, însă acela are mai multe calități decât acesta în ceea ce privește experiența de utilizare. Însă să nu uităm că la banii aceștia primești totuși un Super AMOLED. Ceea ce am mai văzut acest lucru, însă compania despre care vorbesc, și anume Xiaomi, nu întotdeauna vinde telefoanele pe profit. Adică dacă vei căuta pe internet vei găsi destul de multe articole în care vei descoperi că Xiaomi își mai scoate bani și din vânzarea altor produse și accesorii. Așadar, Xiaomi este cumva un fel de companie care lansează și mid-range killeruri, și flagship killeruri și așa mai departe. Totuși, rămâne la atitudinea voastră să judecați ceea ce înseamnă performanța acestui telefon. Din punctul meu de vedere, este un telefon interesant, da, are un preț destul de piperat pentru ceea ce oferă, însă, spre deosebire de concurență, cumva calitatea camerei iese în evidență ceva mai mult. Practic, se descurcă mai bine și aștept câteva update-uri să vedem dacă Oppo își ține promisiunea în ceea ce înseamnă acele update-uri care repară bug-uri. Însă, cât timp l-am butonat, nu am avut probleme cu el în ceea ce privește softul. Este un soft simplist, curat, nu am pretenții foarte mari de la el, dar nu e nici Huawei care să mă împiedice să folosesc un alt launcher. Ca o alternativă la acest produs, ei bine, ai putea să le alegi, de ce nu, chiar și pe cele două pe care le-am menționat mai devreme, adică Nokia 7.1 sau Asus Zenfone 5, dar având în vedere că acest telefon rulează pe o platformă 660, ai putea să-ți îndrepți privirea și către telefoane care funcționează cu 636. De ce? Pentru că performanța este asemănătoare, însă prețul este ceva mai mic. Spre exemplu, Xiaomi Mi A2 Lite. Nu este un telefon premium, este un telefon mid-range cu o cameră interesantă, însă este ceva mai ieftin decât acest produs. Totuși, dacă vrei ceva mai premium, ai putea să-ți îndrepți atenția către Xiaomi Mi 8, care este un flagship la preț de mid-range, însă totul rămâne la atitudinea ta. Așadar, acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost RX 17 9. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. De asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!